Bună tuturor! Numele meu este Aura Baco și activez în manicură ca și tehnician de 10 ani de zile și ca trainer de 2 ani de zile. În cadrul cursului de astăzi de întreținere cu schimbarea arhitecturii vom cuprinde 3 lecții. Prima lecție este Combi Manicure. Ce cuprinde aceasta este stilizarea cuticulei prin această tehnică. Cea de-a doua lecție cuprinde întreținerea cu schimbarea arhitecturii prin tehnica încărcării și realizarea ovalului modern, iar în cea de-a treia lecție vom discuta și vom realiza baby boomerul. În episodul de astăzi, stilizarea cuticulei în metoda Combi Manicure, vă voi prezenta cele mai rapide și eficiente tehnici de a înlătura cuticula. Rămâneți cu noi până la final, deoarece am pregătit și 2 surprize. Primul pas pe care îl vom realiza va fi îndepărtarea materialului vechi. Acest lucru se face cu ajutorul unei freze electrice. Mișcările vor merge de sus în jos, astfel încât să nu luăm prea mult din materialul tehnic vechi. Acesta se va îndepărta în proporție de aproximativ 70% cu ajutorul frezei electrice, în timp ce restul de 20% va rămâne pentru îndepărtarea cu ajutorul unei pile manuale. Întotdeauna întoarcem unghiuța în timp ce îndepărtăm materialul pentru a ne asigura că nu vom crea senzație de arțură. Nu apăsăm pe freză pentru a nu crea presiune prea mare și pentru a nu îndepărta prea mult din material. Acolo unde avem lifting, îndepărtăm cu foarte mare atenție pentru a nu leza placa unghială. Mișcările sunt scurte, fără a pune presiune, pentru a putea îndepărta doar materialul care are lifting, nu și placa unghială. Am îndepărtat aproximativ 70% din suprafața materialului tehnic cu ajutorul frezei electrice, iar acum cu ajutorul unei pile manuale vom îndepărta 20% din material, astfel încât să ne mai rămână doar 10% strat protector pentru unghia naturală a clientei. Atunci când îndepărtăm materialul, mișcările sunt scurte, precise, astfel încât să nu atingem placa unghială foarte mult, dar nici zona cuticulei. Folosesc o pilă Cupia Long Lasting de 100/150. Acolo unde a fost lifting, în zona laterală a unghiei, am îndepărtat întregul material tehnic, în timp ce, unde nu avem lifting, mai lăsăm o peliculă de 10% aproximativ din materialul vechi tehnic pe unghia naturală a clientei. Îndepărtăm cu foarte mare atenție materialul, în special de pe zona patului unghial. Acest lucru îl facem datorită faptului că trebuie să luăm în calcul atunci când facem întreținerea cu schimbarea arhitecturii de cel mai înalt punct al unghiei naturale. Dacă noi avem material tehnic foarte mult pe unghia naturală, acest punct este unul fals și nu unul natural. A venit momentul să anunțăm și prima surpriză. Scrie într-un comentariu cât la sută îndepărtăm din materialul tehnic vechi cu ajutorul frezei electrice și poți câștiga un produs surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată săptămâna următoare printr-un comentariu. Următorul pas pe care îl vom face este acela de a îndepărta praful de pe placa unghială, dar și din zona șanțurilor periunghiale. Acest lucru îl facem cu foarte mare atenție. În zona cuticulei mergem orizontal, în timp ce în zona șanțurilor periunghiale mergem vertical. Acest lucru ne asigură o îndepărtare optimă a prafului, fără a rămâne în șanțuri. Următorul pas pe care îl vom face va fi acela de a stiliza cuticula. Acest lucru îl voi face prin tehnica Combi Manicure. Primul pas pe care îl fac este acela de a împinge cuticula cu ajutorul unui pusher. Acest lucru îl fac cu foarte mare atenție pentru a nu leza încă din primul moment cuticula. Mișcările sunt scurte, precise, pusherul este la o înclinație de 15 grade față de placa unghială, iar mișcările sunt ușor rotite pentru a putea face loc cu ajutorul instrumentului sub. Următorul pas pe care îl voi face va fi acela de a realiza stilizarea cuticulei și de a o ridica de pe placa unghială, dar și de a curăța sub aceasta cu ajutorul unei freze diamantate de tip flacără 152.
Stilizarea cuticulei o voi face în două moduri. Odată voi merge în partea stângă și voi stiliza cuticula pe direcția forward, iar pe direcția reverse voi reveni ulterior pe partea dreaptă. Acest lucru îl fac cu ajutorul frezei electrice cu turațiile de aproximativ 17.000 de rotații per minut. Poziționăm întotdeauna freza cu vârful înclinat în partea opusă în care noi vom merge, astfel încât vârful meu va fi înclinat în partea dreaptă, în timp ce mandrina frezei va sta înclinată în partea stângă. Din mijloc ne imaginăm o linie imaginară și cu ajutorul frezei, cu mișcări scurte și precise, ridicăm cuticula de pe placa unghială, dar curățăm și sub aceasta. Reluăm. Nu apăsăm pe freză. Și curățăm până în punctul în care praful pe care îl elimină placa unghială nu mai este unul care se zboară în aer, ci este unul greoi. Atunci înseamnă că am curățat suficient. În zona șanțului periunghial, întotdeauna freza va sta oblic față de acesta. Mișcarea aceasta are rolul de a curăța șanțul periunghial și în același timp înclinația ne ajută să nu lezăm placa unghială. Tot cu ajutorul acestei freze vom ieși și în zona faldului lateral și vom îndepărta cu atenție resturile organice și de pe această suprafață. Atunci când dorim schimbarea sensului de rotație a frezei, întotdeauna vom opri freza complet, vom schimba sensul acesteia din forward pe reverse și cu 20.000 de rotații per minut vom stiliza în partea dreaptă cuticula. Tot din mijloc, din același punct imaginar, cu freza înclinată de această dată în partea opusă, cu vârful în partea stângă și cu mandrina în partea dreaptă, vom curăța cu aceeași atenție și în partea aceasta a plăcii unghiale. Atenția cea mai mare o acordăm zonei sinusului, deoarece această zonă este una dintre cele mai sensibile și în cazul în care o lezăm, durerea ar fi destul de mare. Nu ne dorim acest lucru. Întotdeauna când lucrăm, freza va sta înclinată, niciodată nu vom veni cu ea dreaptă în acest mod. Prima oară trebuie să curățăm, după care să ridicăm. Dacă venim cu freza dreaptă, din păcate doar lezăm în zona inferioară a cuticulei. La fel, vom ieși oblic față de șanțul periunghial și după aceea vom ieși și pe faldul lateral cu aceeași freză. Mișcările sunt scurte, continue, ușor le ridicăm de pe suprafața pielii pentru a nu crea senzația de arsură. Nu apăsăm, din nou, pentru a nu crea senzația de arsură. Oprim freza. Următorul pas pe care îl vom face va fi acela de a îndepărta praful încă o dată în aceleași direcții, orizontal în zona cuticulei, vertical în zona șanțelor periunghiale. Întotdeauna când îndepărtăm praful, ne asigurăm că scoatem și de sub cuticulă, de sub zona cuticulei, nu vom culca cuticula peste praf. Niciodată mișcările nu vor fi acestea de a trage praful înspre noi. Întotdeauna vor fi îndreptate ușor către clientă, mișcările pe care le vom folosi atunci când îndepărtăm praful. Iar acum a venit momentul să anunțăm cea de-a doua surpriză pentru cei care ați rămas alături de noi până în acest moment. Folosește codul AURA10 pentru a beneficia de 10% reducere pe site-ul Cupio și nu uita, codul acesta este valabil doar 3 zile din momentul acesta. Următorul pas pe care îl vom realiza va fi acela de a îndepărta cuticula cu ajutorul unei forfecuțe de la Cupio Pro 18. Lamele acesteia fiind curbate, ne ajută foarte mult atunci când ne depărtăm cuticula, mai ales în zona sinusurilor, pentru că această zonă este cea mai curbată. Atunci când ne depărtăm cuticula, una dintre tehnicile cele mai bune de a ne împărți vizual unghiuța este aceea de a împărți în primul rând unghiuța în două părți perfect egale.
Trasăm o linie. Următorul pas pe care îl vom face va fi să marcăm zona sinusurilor de o parte și de alta. Următorul pas pe care îl vom face va fi acela de a marca vizual, în cazul meu cu pixul, partea de punct de creștere și de o parte și de cealaltă. Iar fiecare această parte va fi împărțită în încă o jumătate, care la rândul ei va mai fi împărțită în încă câte o jumătate. De ce este importantă această împărțire? Atunci când tăiem cu forfecuța, trebuie întotdeauna să mergem 1,2 mm în deschiderea lamelor. Acest lucru, modul acesta în care am împărțit acum vizual unghiuța, ne ajută foarte mult să înțelegem cât de mult trebuie să tăiem atunci când îndepărtăm cuticula. De exemplu, primul pas pe care îl voi face va fi acela de a înclina forfecuța cu lamele orizontale pe faldul lateral. Voi deschide foarte puțin lama forfecuței, după care cu lama inferioară voi atinge întotdeauna placa unghială și voi deschide exact cât îmi este fiecare liniuță pe degetul clientei. Mișcările sunt scurte, precise, continue pe cuticulă și în modul acesta ne asigurăm că vom îndepărta exact cât trebuie, nu prea mult și nici prea puțin. Atunci când ajungem în zona faldului proximal, întotdeauna lama forfecuței va sta paralelă față de acesta, dar și perpendiculară pe unghie. Atunci când îndepărtăm corect o cuticulă, pașii forfecuței sunt între 8 și 12. Dacă tăiem mai puțin de 8 pași, înseamnă că pașii îi facem mult prea mari. Dacă tăiem mai puțin, înseamnă că tăiem mult prea neglijent. Odată ce am ajuns în faldul lateral din această parte, întoarcem forfecuța în acest mod și venim și depărtăm restul. Atunci când depărtăm cuticula corect, aceasta trebuie să aibă un singur țesut. Și acum un mic secret. Atunci când avem o cuticulă descomată, pentru a îndepărta resturile care ne rămân, foarte ușor cu freza pe care am folosit-o în decursul maniciorii, o introducem într-un pahar cu apă, doar freza, nu și mandrina, atenție, și pe mișcarea forward, cu viteză micuță, de aproximativ 10.000 de rotații per minut, venim pe falduri și îndepărtăm resturile organice care mai rămân în urma tăierii. Se vede cum iese, cum se îndepărtează restul de piele și cum pielea rămâne foarte curată în urmă. Și foarte lucioasă. În momentul în care simțim că freza s-a uscat, o introducem din nou în apă. Turațiile sunt micuțe pentru a nu crea căldură, iar presiunea este la fel finuță, nu apăsăm foarte tare pe piele, întocmai pentru a nu arde clienta. În partea opusă, întorc degetul clientei în poziția aceasta și voi îndepărta la fel prin aceleași mișcări. Motivul pentru care întorc este pentru a facilita în zona laterală o îndepărtare mai bună. Pielea acum se vede îndepărtată și se vede de această culoare pentru că se îndepărtează și pixul odată cu resturile pe care le-am avut pe piele. În cazul în care avem o piele foarte descoamată, această tehnică face minuni, însă în cazul modelului de astăzi, pentru că nu are pielea extrem de descoamată, nu se vede la fel de bine, însă consider că se observă totuși chiar și așa. Iar dacă dorim această mișcare să o realizăm și în partea opusă, trebuie să oprim freza, să întoarcem freza pe reverse și cu 15.000 de rotații, un pic mai mult față de partea opusă, vom introduce freza, vârful acesteia în șanț și vom trage în jos și vom scoate freza în lateral. După cum se poate observa în această zonă,
Resturile noastre se îndepărtează foarte frumos și foarte eficient. Tehnica aceasta poate fi aplicată atât la manicură cât și la pedicură. Cuticula este curată. Iar acum, ca și încheiere, spuneți-mi dacă ați folosit tehnica umedă pentru a îndepărta resturile de pe faldurile laterale, dar și de pe faldul proximal. Nu uitați să dați like, share și abonare la acest canal pentru a fi la curent cu cele mai noi tehnici în domeniu.